Salutare tuturor și pam pam pam! Ce mai faceți? Sunt eu, prietenul David, și sunt chiar alături de el pe Rivals. O să facem niște runde de Rivals, spre exemplu Rank, 5v5, de-astea știți voi. O să facem. Da, noi deja am băgat 5v5, dar nu ne bagă și am zis să facem un videoclip. Da. Nu prea mai aveam ce să facem. Da. Dați pe Crossroad. Big Crossroad. Yes. S-ar putea să-i facem praf în afară de ăla de 103. Da, eu mi-am luat sniper, mi-am mai luat și... am și maul, chainsaw, molotov, de-astea. Eu mi-am luat sniper, daggers, riot shield, molotov. Ce aveam? Ei, pistic, albastre! Ce-ai făcut, David? Mă omorește! Pentru că am luat. Nu e bine că ăia din echipa adversă au de pistols. Te uiți la mine? Da. Vede toată lumea că mă uită. Bravo! Eu l-am omorât când aveam și lag. Am văzut. Acum să sperăm că nu mai avem lag. Sper că n-are unul sniper din echipa adversă. Ba da, are. Cine are? Ăla de 77. De ce nu i-am făcut cuțitul cât am pus lângă el? My God, ce era? Ce era asta? Bă, vezi că sunt mort. Eu și mai mort. Vezi că sunt mort. Nu, eu și mai mort. Mai am 18 viață. Ai murit? Da. Mă uit la tine, David. Dă-i sniper! Dă-bă cap! Dă-bă cap! Cap! De ce dai mă fără țintă? N-are nimica. Bă, dar și fata asta sărea fix în flame. Asta mai mult se distra. Sărea în trambulină. Asta a mea era la locul de joacă. David, să te uiți la mine. Nici nu trebuie să schimb că jocul mereu îmi dă. Acolo. Și eu cu Vladimir ne-am schimbat numele. Al lui Vladimir este 123 Vladimir Boss. Și al meu e 123 David Boss cu 2 de S. Și al lui Vladimir și al meu cu 2 de S. Ok. Eu sunt aproape tot negru și Vladimir aproape tot la fel tot negru, dar la piele e culoarea pielei.
David, mai are cineva sniper de acum? Nu, Vladi, fugi. Vladi, mai sunt 3, nu, să nu-ți dea nici măcar un pic de viață. Au! Mă, Vladi, dacă stăteai fără să-ți dea nimeni viață, câștigam, dar nu-i nimic. Ok. Oricum, ăla mi-a dat foarte giu, eu nu aveam unde să mă duc. Ai văzut și tu, nu? Puteai să te duci peste chestia aia care stăteai tu atunci. Și mă duc. Ce? Cine te-a omorât? M-a omorât Ai omorât-o pe Izabela. Da, m-a omorât-o. Yay! Din echipa adversă au ieșit 2 oameni, ceea ce e bine, și de la noi au ieșit 0. Să-mi spuneți în comentarii ce arme aveți voi. Nu. Pisici că pe ăsta cum să zice? Bă, Vladimir. Cred că Vladimir nu mai are net, dar nu-i problemă. Da, nu mai are net, dar o să mă sun el din nou. Așa. Yes, 3-2. Da? Mă sună. Mi-a dat disconnect. Nu-i nimica. Mai ai videoclipul? Da, nu se supără că nu ai internet. Oricum. Mai facem după aia. Era o rundă cam bunicică, că știi că eu am început acum să dau cu sniper. Am început să dau la sniper. Mai facem o rundă după aia. Mai facem după aia un videoclip. Cum acum seara? Mă, că nu e lung. Mie îmi place foarte mult să joc cu cuțitul. Da. Bă, dacă când dai headshot-urile alea cu cuțitul, e 150, ca la sniper. Deci... Dar mai ales că costă mai puțin decât sniper. Doar 20 de chei. Păi, ce? Costă mai puțin decât sniper. Știu. 20 de chei. Oh my gosh, am dat 150. Am crezut că... Bravo! Bă, da, dă-te în pisici. Să sperăm că câștigăm. Messi. Unde pisici? Nu! Oh my god, ce era să-mi dea cu RPG-ul și m-am ferit la ultima secundă. Eu acum mă uit la o rundă cu snipere. Cine? Uite-o pe urât aici. Eu acum mă uit la o rundă unde sunt oameni doar cu sniper și sunt pe construction. Unul are sniper dagger, snipe molotov și unul are sniper dagger, chainsaw molotov. Noi am câștigat 4 runde și ceilalți 3. Și sunt amândoi pe laptop, pe calculator, doamne. Iar! Îi cheamă Câvauri și Messi. Câvauri. Da, mă, am câștigat. Păi, ne auzim data viitoare. Pa, pa!